E ora 8. Unde să spun că am fost? Nu vine nicio idee. Și totuși trebuie să găsesc o scuză. Ei, drăcii, de obicei nu sunt un om lipsit de imaginație. Poftim, m-am prostit. Peste câteva clipe o să intre Marta și o să mă întrebe unde-ai fost până la ora asta? Și eu n-am să știu ce să-i răspund. Uite ce înseamnă să nu ai obiceiul să minți. Uite ce înseamnă să fii ordonat, un om punctual, ca un ceasornic. Dacă Marta n-ar fi așa cum e, ar fi de ajuns să-i răspund, am avut treabă, scumpa mea. De nefericire, numai soțiile altora au calitățile pe care le cerem de la ale noastre. Așa că Marta o să-mi pună o mulțime de întrebări și eu o să mă încurc. Sigur o să mă încurc. Uite-o. Nu e. Și totuși, când o să mă întrebi unde am fost de la 7 la 8, va trebui să-i răspund ceva. Dacă am să-i spun că am întâlnit pe cutare prieten care m-a ținut de vorbă, ghinionist cum sunt, o să aleg dintre toți prietenii exact pe acela care o să vină la mine la o cafea și o să-mi spună în loc de bună seara, vai ce mult e de când nu ne-am văzut. Nu, trebuie să găsesc o scuză plauzibilă și necontrolabilă. Cea mai mare nenorocire însă e că imediat ce voi deschide gura ca să spun ceva, voi roșii. Da, voi roșii cu siguranță. Încă pe când eram în liceu roșeam de cum încercam să mint. Dar drept vorbind m-am și purtat ca un licean. Cine dracu m-a pus să urmăresc o femeie, să o acostez și să o conduc până la ea acasă? Eu care n-am făcut niciodată chestia asta. Și sunt sigur că mai miros încă parfum. Parfumul cu care m-a zăpăcit monstrul acela mic și delicios. Cu cât mă gândesc mai mult, cu atât îmi dau mai bine seama că am fost un prost. Prost ca un bărbat. Te legi de o femeie pe stradă și te întrebi, drace, ce-i cu fetița sau cu femeia asta? Când știi precis ce-i cu ea. Iar ea ne face să ne închipuim că am cucerit o virtute. Numai în clipa când ne cere 500 de franci ne dăm seama că nu noi am condus-o, ci ea. Aoleu, nu mi-ai fi uitat bretelele? Nu le am. Și i-am dat și întâlnire mâine la ora 5. O să mă duc, din politețe. Adică depinde de ce să se întâmple aici. Da. Poate că cel mai bun lucru ar fi să mă duc la Marta și să-i spun că sunt acasă de o jumătate de oră sau să fac pe misteriosul, având darul că îi prepar o surpriză. Și la tot ce să mă întrebi să răspund, nu, să știi, nu-ți spun nici mort. Și chiar te rog să nu mă mai întrebi. Ideea nu era. Ea o să priceapă că e vorba de un cadou și nu o să insiste. Iar mâine mă duc să-i cumpăr ceva. Da, soluția e perfectă. Puteam să o găsesc de la început dacă nu mă enervam. Perfect. Mâine îi cumpăr un inel sau un medalion și dacă mă întreabă de ce mi-au trebuit 24 de ore până să-i dau, o să-i spun că am dat să-i graveze inițialele. Bravo! Sunt salvat! Emil, da, domnule? Doamna e în salon sau în camera mamei sale? Domnule, doamna nu s-a întors încă. Ce spui? Spun că doamna nu s-a întors încă. Nu s-a întors încă? Nu, domnule. Dar ce înseamnă asta? Asta înseamnă că nu s-a întors. Dar e 8 și 10. Te uită. Unde să mă uit, domnule? Nu, nimic, am spus numai așa. Asta e culme. E 8 și 10 și ea încă nu s-a întors. Și eu care mă chinuiam să găsesc. Dar în definitiv unde o fi? Poftim, 8 și 12. Nu-mi place deloc chestia asta. Emil? Da, domnule. La ce oră ai și doamna? Pe la 4 și un sfert. E sigur? Da, domnule. Bine. Soacră mea e acasă? Da, domnule, se îmbracă. Rog-o să vină până aici. Da, domnule. 8 și un sfert. Sunt un imbecil. Un imbecil. Ce s-a întâmplat, Albert? Vrei să-mi vorbești? Da. De ce ai? E 8 și 20 și fiica dumitale încă nu s-a întors. Cât e ceasul? 8 și 20. Bine, dar nu mâncăm decât la 8 și jumătate. Ca să zic că dumitale ți se pare foarte normal ca Marta să nu fi venit încă, nu? Mi se pare în orice caz că nu e un motiv să fii îngrijorat. Serios? Unde s-a dus? Unde vrei să știu? S-au înțeles amândouă. Ia stai. Stau de un sfert de oră. Stai, dacă nu mă înșel, s-a dus să ia ceaiul la doamna Jacquemin. La ora 8 seara nu beau ceai decât muscarii. Depinde. Mi-amintesc, am citit o invitație 5 o'clock la ora 6. Da, dar nu la 8. Răbdare că o să vină.
Dar până atunci stăm de vorbă. Dacă dumneata ai poftă de vorbă, te rog, nu te jena. Pe mine însă scuză-mă. Spune-mi cel puțin dacă ai vreun răspuns în privința legiunii de onoare. Poftim? Nu am niciun răspuns și nici nu o să capăt așa de ușor. De ce? E la președinție un general care se opune. Care general? La Bastide. La Bastide? Da. Stai, n-are o fată care s-a măritat cu Leopold Martens? E foarte capabilă. Cu atât mai bine, e prietenă cu Marta. Cine? Fiica generalului, doamna Martens. Crezi? Au fost împreună la școală, la Versailles. Poate că vom reuși să facem ceva. Cât timp e de când ai cerut legiunea de onoare? 22 de minute. Ce spui? De 3 ani, pardon. Și fiindcă veni vorba, de ce ții atât de mult să fii decorat? Fiindcă nu sunt. Fiindcă în curând voi avea o anumită vârstă când faci o impresie urâtă să n-ai legiunea de onoare. Trăim într-o epocă și într-o țară în care trebuie să ai o situație formidabilă ca să te poți lipsi de decorații. Și pe urmă nu sunt numai oamenii din lumea noastră, mai există și un guvern. Și guvernanții vor să și până se întreba de ce omul ăsta nu ne-a cerut încă legiunea de onoare. E jignitor pentru ei. Pe de altă parte, dacă o ceri când ești prea tânăr, tot ei spun că ești grăbit. Iar dacă le ceri mai târziu, se întreabă de ce ai întârziat atâta. Nu există în viață un singur moment când nu ți-o pot refuza. Totul e să nu pierzi momentul ăsta. Și crezi că a sosit momentul acela? Cred că a sosit momentul să dăm telefon doamnei Jacquemin să o întrebăm la ce oră a plecat Marta de la dânsa. Vrei să fie așa de bună? Dacă vrei cu tot din adinsul. Da, vreau. Mă duc să-i telefonez. Bine, stai, că de ce nu e aici telefonul? Fiindcă Marta a avut probabil nevoie de el. Ca să telefoneze cui? Știu eu. Ție, la birou. Da, într-adevăr mi-a telefonat. Dar prin batul ăsta al aparatului, prin tot apartamentul, a ajuns de nesuportat. Nu știi niciodată unde e. Dar tu i-ai instalat o priză în budoar. De-al minte nu o folosește niciodată. Am să o desfințez. De altfel, nu-mi place deloc să telefoneze cineva într-ascuns. Te asigur că n-avea deloc aerul că se ascunde când îți telefona. La revedere. Aia e, când te însori, o iei și pe fiică și pe mamă. Poftim, 8 și 24. Nu, se petrece ceva aici. O femeie serioasă n-are niciun motiv să nu fie acasă la 8 și 24. Și când mă gândesc că eu, în sfârșit a venit. Sunt foarte curios să ce să-mi spune. Bună seara, dragule! Bună seara! De unde vii? Am întârziat, așa e? Da! Când am văzut cât e ceasul, trecând pe Avenue de l'Opera, nu mi-a venit să cred. De unde vii? Dar ce ai? Te rog să-mi spui de unde vii. Dar de ce vorbești pe tonul ăsta? Vrei să spui? Da sau nu? Imediat. Nu imediat, acum. Din ce parte a Parisului vii? Vin de la doamna Jacquemin. Direct de la ea? Direct de la ea. Și înainte, unde ai fost? Am alergat. Ai alergat? De ce? Te urmărea cineva? Dragă, de tine pricep. Ai fost îngrijorat și de aceea... Nu schimba vorba. Ai alergat. Unde? Am făcut niște cumpărături. Ce cumpărături? Cretoane pentru mobila de la țară. De ce te-ai înroșit? Dar nu m-am înroșit deloc. Ba da, te-ai înroșit. Termină că mă plictisești. Ce înseamnă interogatoriul ăsta? Te rog să-mi spui ce ai făcut de când ai ieșit. Adică de la dejun. Dar nu-ți spun nimic. Cum nu spui nimic? Nu admit să fiu chestionată și mai ales nu admit tonul ăsta. Nu, draga mea, nu scap doar cu atâta. Prea ar fi ușor. Ce ai, dragă, în seara asta? Starea ta mă neliniștește. Serios? Te neliniștește? Da, dragul meu, nu vreau să te văd așa. Și atunci? Uite, o să-ți spun. Oră cu oră, minut cu minut, tot ce am făcut. Sunt foarte curios, te ascult. Ei bine, domnule judecător de instrucție, am ieșit pe la 4:30. Nu înainte? Nu, pot să o întreb și pe Julie. N-am obiceiul să consult servitoarele. Așa, m-am dus întâi la Vasc, unde am ales o catifea bleu pentru canapeaua noastră. Pe urmă, cum eram aproape de Henriette... Cine e aia? Pe cum cine e aia? Nu cunosc decât una, Henriette Weil. Nu mi-e deloc simpatică. Băi, tocmai de aceea am și spus că nu mergem împreună la opera comică mâine seara. Continuă. Pe urmă, unde ai fost? Stai o clipă, trebuie să te anunț că Madeleine se mărită. Nu-mi pasă. Mă rog. Pe urmă de la ea m-am dus pe jos la de Grenon. De ce te-ai dus pe jos? Fiindcă vreau să fac puțină mișcare. Dacă ai ști ce cretoane drăgălași am găsit. Și la ce oră ai terminat cu cretoanele? Târziu. Târziu nu e o oră. Trebuie să recunosc că am multă răbdare. Da, eu. Pe la 6:30. Da, îmi amintesc că începuseră să închidă magazinele, da. Așadar la 6:30. Da. Dar parcă spuneai că te-ai dus să iei ceaiul la doamna Jacquemin. După aceea. Acum să ia ceaiul la 6:30? De fapt, nu m-am dus la ea să beau neapărat un ceai. M-am dus mai stăm puțin de vorbă. Și ați tot vorbit de la 7 fără un sfert până la 8. Chiar crezi că e de ajuns pentru două femei care nu s-au văzut de 8 zile? Asta e tot ce am făcut. Dacă nu mă crezi, telefonează-i. Te rog să fii drăguță să nu pleci. Așează-te aici. Așa. Și acum uită-te în ochii mei. Da, mă uit. Și?
Unde ai mai fost? N-am mai fost nicăieri. Vă să zic că de la 4:30 până la 6:30 ai făcut 3 curse. Da. Iar te-ai înroșit. Dar nu m-am roșit deloc. De ce râzi? Păi te rog să nu mă întreb unde am mai fost. Pentru că... Pentru că... Oh, ce plicticos ești. Vroiam să-ți fac o surpriză. O surpriză? Da. Iată, uite. Și ai să-mi faci plăcerea să aștepți 24 de ore. Fiindcă Fiindcă... nu-ți gata inițialele, hă? Da. Dar cum de-ai... Nu, îți bagi joc de mine. Stai, dragă, ce ai? Asta e culmea. Tu chiar mai e drept un imbecil? Puteai să născocești altceva, dar asta prea e stupid. Stai, cum tu nu crezi? Dar bineînțeles că nu. Cum? Eu mint? Eu te mint? Da, minți. Așa, mă plângi, sigur. N-ai măcar curajul să minți până la capăt. Mărturisește că m-ai mințit. N-am ce să mărturisesc. Ce dorești să-ți răspund? Nu înțeleg ce vrei să-ți spun. Adevărul. Care adevăr? Și de ce ești atât de brutal? De ce te uiți așa la mine? Ești un monstru. Hai, nu mai plânge, te rog, ascultă-mă. Iartă-mă și gândește-te că în fața ta nu e, cum ai spus adineauri, judecătorul de instrucție, ci soțul tău care te iubește. Dovadă e starea în care mă găsesc. Ascultă-mă, te cunosc, știu ce fel de soție ești și nu pot crede că ai pus între noi ireparabilul. Ireparabil? Sunt sigur că nu, dar poate ai fost imprudentă, poate... Imprudentă? Când? Cu cine? Știu eu, tu să-mi spui. Poate că ți-ai pierdut capul o clipă și ai acceptat un mic randevu. Un randevu? Eu? Da, tu. Oh, dacă înțeleg bine, mă întreb dacă te-am înșelat. Înșelat. Nu merg până acolo. Ba da. Asta vrei Dar să nu spui. te acuz, Te rog ascultă. să nu mă atingi, lasă-mă. S-a sfârșit totul între noi. Nu îndrăzneam să înțeleg ce vrei să spui. Mi-era rușine pentru tine. Nu, te rog să nu spui nimic. Am înțeles. Așadar mă bănuiei. Ce lucru josnic. N-am să uit și n-am să-ți iert niciodată insulta asta. Suntem căsătoriți de 8 ani. M-ai luat o biată fată neștiutoare, nevinovată și te-am iubit. Așa cum te-am iubit. Iar după 8 ani de dragoste, de devotament, de renunțări, fiindcă nu te-ai ocupat niciodată de dorințele mele, mă acuz că te-am înșelat. Și de ce, Doamne, de ce? Dar nu te-am acuzat, dragă, te-am întrebat pur și simplu. Cred că un soț are dreptul să-și întrebe soția de unde vine la 8:20. Dacă aș fi făcut ceva rău, fi sigur că aș fi găsit o explicație. Aș fi inventat ceva. Păi poftim, în loc să mă convingi că m-am înșelat, în loc să găsești o... Spune și crede ce poftești. Întreabă-mă ce vrei, nu-ți mai răspund nimic. Și dacă mâine continui, eu plec de aici. Unde? Unde o să vreau. Și ce culoare are catifeaua pe care ai ales-o pentru canapea? Bleu. Foarte bună idee. Marta, Ce vrei? hai, sărută-mă. Nu. Hai, te rog, Marta. Ce a fost cu tine? Nimic. Nu, ai avut tu ceva, o supărare? Nu. Ai vreun răspuns în privința decorației? Nu, răspunsul nu trebuia să-l am decât mâine. Păi atunci ce te-a enervat? Ai întârziat. Mă rog, și tu la ce oră ai venit? Eu la 7, te rog să mă crezi. Te cred? Mă crezi? Firește, eu am încredere în tine. Și eu. Așadar, ți-a trecut? Da, Și pentru totdeauna. pentru totdeauna. Copii, dragii mei, știți că Da, e mama. aproape nouă. Ai am stat de vorbă. Ei, ți-a spus Alberci cu decorația lui? Nu mi-a spus. Se pare că la președinție un general e împotriva lui. De ce? Fiindcă eu sunt reformat. Ești reformat fiindcă ai platfus. Da, pentru el ăsta nu e un motiv. Și atunci ce ai făcut? Mama ta mi-a spus adineauri că o cunoști pe fiica lui. Cum o cheamă? Juliette Martins. Fata generalului Bastida. Da. Ce noroc, mă duc mâine la Juliette, am fost doar colege de școală. Mi-a spus mama ta. E o ființă delicioasă, să știi, o să fie încântată să-ți facă un Cu serviciu. atât mai bine. Știi la ce mă mai gândesc? De ce nu l-am invitat pe Lizinio la dejun, mâine sau poimine? Pe Lezignon? Dar de ce? Pentru că, A dejunat la noi și alaltă. da, și e un om care îți poate fi de folos. El? Cum? Păi nu e nepotul directorului Cancelariei Legiunii de Onoare. Dar de unde știi tu? El mi-a spus-o. Azi? Azi nu l-am văzut. Mi-a spus-o alaltăieri în timpul dejunului. Iată, uite. Nu înțeleg totuși de ce nu mi-a atras atenția imediat. Fiindcă nu puteam să vorbesc la masă față de 10 invitați despre decorația ta. Pentru că am uitat, pur și simplu. Și abia acum mi-a venit ideea, în sfârșit. Mă rog, dacă nu vrei să-i cer un serviciu, nu îl cere. Bine, îți mulțumesc că o să mă mai gândesc. Doamna e servită. Haideți la masă. Așezați-vă voi că vin imediat, să mă spăl numai pe mâine. Mamă, dragă, dacă ai văzut cretoanele. Adorabile. Lezignon? Și de ce nu?
Romancier, gazetar, vorbește frumos, prieten intim. Da, da. În orice caz, curioasă coincidență, numele ăsta i-a scăpat. Domnul a sunat? Adu-mi, te rog, din anticameră platou cu cărți de vizită. Am înțeles, imediat, domnule. Poftiți, domnule. Mulțumesc, poți să te duci. Da, domnule. Am aerul unui om care face o pasență sau care își dă în cărți. Uite o carte de vizită a lui Lezigneux. Și încă una. A treia. A patra. Deci, dumnealui a venit luna asta de 4 ori, iar ceilalți numai de 2. No, e clar. E foarte clar. Scrie, domnișoară. Da. Baronul de Severac era un gentilom foarte politicos, dar foarte distant. Da. Simțeai? Nu, ștergi simțeai. Privirea lui era blândă și toată persoana lui impunea respect. Punct. Era înalt, virgulă, subțire și suplu. Punct. Citește ce ai scris. Baronul de Severac era un om foarte doliticos, dar foarte pistant. Ce e asta? Capitolul al 2-lea din romanul dumneavoastră. Nu te întreb ce ai citit dumneata. Ce înseamnă doliticos și pistant? Două nume vechi, probabil. Fii, te rog, atentă. Ți-am dictat politicos și distant. Continuă. Simțeai șterge, simțeai privirea lui, respira bunătate și toată persoana lui impunea respect. Era înalt, virgulă, subțire și dublu. Suplu, nu dublu. De mult faci meseria asta, domnișoară? Stai, nu scrie, nu dictezi. Ți-am pus o întrebare. Mă scuzați. De o lună, domnule. Da. Atunci e explicabil. Continuăm. Pe când... Domnule, a venit domnul Blondel. I-ai spus ce puțin că lucrezi? Da, domnule. Și? Mi-a spus că nu face nimic. Ei, drăcie. Du-te, domnișoară, și copiază în sufragerie ce ți-am dictat și pe urmă copiază de aici până aici. Da, domnule. Așa. Și nu mai îmi spune domnule, spune-mi pur și simplu maestre. Maestre? Da. Bine, domnule. Adică maestre. Du-te, Victor, și poftește-l pe domnul Blondel. Da, domnule. Bună ziua, scumpul meu Lezigneux. Ce mai faci? Mulțumesc bine, dumneata. Cât se poate de bine. Nu te deranjezi? Nici vorbă. Ia loc, te rog. Am venit numai în trecere să strâng mâna. Așa, mulțumesc. Ce mai nou? Nimic interesant. Dumneata, ce ai mai făcut? Mereu aceleași lucruri. Și doamna, soția dumitale? E bine. E bine, mulțumesc. Perfect. Poate vrei să ieși? Nu. Nu trebuia să ieși? Nu. De altfel, mi se pare că ieși foarte puțin. Ești mai mult un om de interior, nu? Nu, muncesc îngrozitor de mult. Lucrez la un roman care apare în 3 gazete de provincie. Foarte interesant. Dar și foarte greu. Trebuie să mulțumești 3 feluri de cititori total deosebiți. Să vezi. Personajul central al romanului meu este un mare industriaș. Ei bine, pentru gazeta din Mondor, industriajul meu fabrică brânză. Pentru gazeta din Nisa, eroul se ocupă cu măslinele. Iar pentru gazeta din Gironde, eroul fabrică vinuri. Fii atent să nu încurci plicurile când te duci la poștă. Da, ai dreptate. Și apropo de poștă, mi se pare că te-am întâlnit ieri pe la 7:30 în dreptul poștei din strada... Nu eram eu. E, ca să vezi, eram în mașină și din viteză mi s-a părut că te-am recunoscut. O eroare. Da. Cred că o să avem timp frumos, așa vreo 2 săptămâni. Da, posibil. Știi ce? Pune-ți haina și vină să facem o plimbare. Noi 2 unde? Știu eu, unde vrei. Ești foarte amabil, dar nu pot merge. Mă rog, dacă aștepți pe cineva... Nu aștept pe nimeni. Serios? Da, însă am impresia că te surprinde. Deloc, dimpotrivă sau mai bine zis, n-aș fi fost deloc surprins dacă mi-ai fi răspuns că aștepți pe cineva. Nu, azi nu aștept pe nimeni. Ieri însă, dacă ai fi venit la ora asta, mărturisesc că nu te-aș fi primit. Aha, Nu te mai întreb dacă era frumos. Soția dumitale.
Soția mea? Soția dumitale Leita, adică, stai să ne înțelegem, câțiva ani în plus și câțiva centimetri minus. Aceeași dărgălășenie, însă aceeași ochi, aceeași frăgezime. Până acum 3 săptămâni juca la Ambasador. Aha, o actriță? Da, măritată. Aha. Am impresia că te tulbură ce-ți povestesc. De fel. Îți mărturisesc însă că mă întreb, de ce nu te-ai însurat până acum? Fiindcă îmi plac prea mult soțiile altora. Să te însori înseamnă să contribui la fericirea prietenilor. Mai târziu, nu zic, poate, când voi fi mai în vârstă, sau mai bine zis, când voi avea vârsta coarnelor. Dumneata, nu crezi în fidelitatea femeii? Nu cunosc femeile decât prin iubirile mele și acestea, jur, nu sunt fidele soților lor. Dar celelalte? Nu știu, încă nu le-am încercat. E bine, eu nu știu dacă e să mă crezi. N-am fost niciodată amantul unei femei măritate. Mă rog, fiecare cu ideile lui. Uneori însă ești pus în situații extrem de dificile. Dacă te pierde soția unui prieten, vine și ți se oferă. Ce faci? 2 reputații sunt în joc, a ta și a soțului. E foarte delicat să refuzi onoarea pe care ți-a făcut o femeie venind să ți se dăruiască. Când femeia nu e nici tânără, nici frumoasă, de acord, poți să faci gestul elegant, chiar eroic, a omului care nu-și înșală prietenul. Dar dacă femeia e tânără și frumoasă și îți place, ce faci? Mai ales că niciuna nu vine să-ți spună că ți se dăruiește tocmai fiindcă ești prieten cu bărbatul. Da. Să presupunem însă că într-o zi vine la dumneata un prieten însurat și îți spune: am observat că te uiți la nevastă mea într-un fel care... Niciun bărbat nu este atât de nerod să facă așa ceva. Crezi? Da, fiindcă, din două una, sau ar fi adevărat și atunci m-ar pune în gardă, sau nu-i nimic adevărat și asta mi-ar deschide pofta să-l încornorez. Da, sigur, da. S-a făcut 5, nu vreau să mai abuzez de amabilitatea dumitale. Da. Te las să lucrezi. Da. La revedere. La revedere și nu te supăra că te las să pleci așa de... Te rog. Dar ia spune-mi, ai vrea să vii mâine la dejun la noi? Mâine marți? O clipă, te rog. Așa, luni, marți... Da, cu multă plăcere. Pe mâine atunci, Da, să te conduc. Nu, te rog, fără protocol, dar suntem prieteni, știu drumul și ai atâta de lucru. Da, cum vrei, la revedere. La revedere. Da, doamnă, domnul Ezinio e acasă. Poftiți pe el. Mulțumesc. Albert! Tu aici? Nu te gândi, răspunde-mi bine, ce cauți aici? Dar ce te-a apucat? Ce cauți aici? Mi-a venit să te iau. De unde știai că sunt aici? Alerg după tine de o oră. Am fost la birou și nu erai. Am întrebat unde ești și mi s-a răspuns că ești plecat până în strada Ribot. Mi-am amintit că Lezinio locuiește pe strada asta și am venit. Ia spune, Victor, te rog, lasă-le, avem ceva de discutat. Prea bine, domnule. Da. Ia spune-mi, ce părere ai tu despre mine? Trebuie să mă crezi complet idiot ca să-ți închipi că pot înghiți asemenea minciuni. Ai venit aici fiindcă aveai randevu cu Lezinio. Deci asta-i. Unde e el? Unde? Vreau să vin imediat. Vreau să spun tot Nu, în fața te rog, fără scandal. Chestiile astea rămân între noi. Eu nu pot să trăiesc așa. Nu o să mai îndrăznesc nici să fac, nici să spun ceva. Nu o să mai pot pronunța în fața ta un nume fără să... De ce ai fost la birou și de ce să mă cauți? Fiindcă Juliette Martin mi-a spus că la ora 5 ia ceaiul la Ritz cu tatăl ei, generalul Bastid, și dacă vrei să te duci... Generalul Bastid? Da, în clipa asta e la Ritz. Juliette o să te prezinte și veți putea vorbi. Și dacă pe de altă parte și Lezinio vorbește cu unchiul lui, o să ai legiunea de onoare în 8 zile. I-ai vorbit lui Lezinio? Nu, fiindcă nu vreau să cer nimic. Dar bine, dragul meu, gândește-te o clipă liniștit. Poate omul ăsta să fie îndrăgostit de mine? Nu știu, totul e posibil. Și de fapt, nici nu-mi pasă de legiunea de onoare. E bine, lasă că știu. L-am invitat mâine la dejun. Inutil să spun că a renunțat la toate invitațiile numai ca să vină. Dar este pentru cea din urmă oară și să nu se încumete să se uite la tine impertinent că îi arunc cu ceva în cap, te previn. Bine, Albert, atunci de ce l-ai invitat? Sunt gelos. Tu nu poți ști ce înseamnă asta. Albert, gândește-te. Dacă nu te-aș mai iubi, dacă aș iubi pe altul, crede-mă, nu te-aș înșela, ți-aș spune adevărul și ne-am despărțit. Da, ce simplu, așa ar fi. Dacă ar fi așa, n-ar mai exista încornorați.
Amanții nu-s proști să aibă o femeie pe capul lor pe care să o întrețină. Chiar el mi-a spus asta dineauri. Să știi că n-are nicio stimă pentru voi, femeile măritate. Pentru numele lui Dumnezeu, nu mai vorbi de omul ăsta. Nu înțelegi că nu-mi pasă de el? Ocupă-te mai bine de tine, de noi, raționează cu mintea. Nu-mi poți dovedi și pace că tu și Lezignon... Doamne Dumnezeule, dar cum vrei să-ți dovedesc? Nu știu, hai, gata, să o ștergem de aici, repede, hai. Totuși trebuie să explic. Nu, vino acum, imediat, repede. Taie mustățile. Continuăm. Era frumos, blond. Fața complet rasă. Gura era frumos arcuită și se termina cu o virgulă sarcastică. Se termina cu ce? Cu o virgulă sarcastică. O virgulă. Punct. Punct după virgulă. Am spus o virgulă sarcastică. Sarcastică, nesarcastică, tot virgulă e. Mai ales pentru mașina de scris. Pentru numele lui Dumnezeu, domnișoară. Gura frumos arcuită se termina cu o virgulă sarcastică. Așa ți-am dictat. Da, pricep. În sfârșit. Să terminăm acum capitolul 6. Domnule, a venit doamna Blondel. Singură? Da, domnule. Ce ia cu soții Blondel? Nu pot lucra un sfert de oră liniștit. Domnișoară, trece iar în sufragerie, te rog. Da, domnule. Maestre. Poftește-o pe doamna Blondel. Da, domnule, da. Sărut mâna scumpă, prietenă. Mi-a spus Victor că ai mai trecut pe aici și te-ai întâlnit cu Blondel și că a trebuit să plecați de grabă. Vine și el? Sper că nu. Vin fără să știe el. Da. Trebuie să-ți vorbesc. Te ascult. Scumpe prietene, o să-ți spun un lucru extraordinar. Începutul îmi place. Îți voi vorbi deschis, fără înconjur. Ideea este minunată, să nu mai urechi. Ei bine? Ei bine. Albert a fost cuprins așa deodată de nu știu, mi-e foarte penibil să-ți spun, a fost cuprins ieri seară de o criză. Vechile lui reumatisme. Nu, de o criză de gelozie, violentă, ridicolă. Nu se poate. Gelos pe dumneata? Îți închipui. A plecat de la o simplă supoziție și acum nu mai pot să-l opresc. Da, lasă că aranjez eu asta. Nu, hai să mă ascult și pe urmă ai să fii bun să faci ceea ce-și cer, ceea ce cred eu că e bine. Sigur, scumpă prietene, voi face tot ce-mi cer. E însă așa de, iartă-mă, e așa de idiot, de stupid să te bănuiască pe dumneata, singura femeie, poate din tot Parisul, pe seama căreia niciodată nu s-a putut spune o vorbă răutăcioasă. E rușinos și este atât de absurd. Nu e așa? Fără îndoială. Ia, spune-mi ce s-a întâmplat. Am ajuns ieri seara acasă, ceva mai târziu ca de obicei. Dar se întâmplă. Și de ce te acuză? Din moment ce se îndoiește de mine, din moment ce-i convins că mint, înțelegi ce bănuiește. Da, e idiot, iartă-mă. Trebuie să aranjăm chestia asta imediat. Dă-mi voie, te rog. Da, așa e, iartă-mă că te-am întrerupt. Așadar, e gelos. Și cum și-a pus în cap să găsească numele bărbatului de care crede că sunt îndrăgostită, l-a găsit. L-a găsit? Da. Și sunt sigur că l-a găsit? Tocmai pe acela pe care dumneata nu-l poți suferi, pe care îl găsești îngrozitor. Bărbatul n-are importanță. Da, într-adevăr, am glumit. Vai, ce istorie ridicolă. Poate pentru asta și venit adineauri la mine. Simțea nevoia să mi se destăinuie. Pe urmă n-am mai îndrăznit. Nu ți-a spus nimic care... Nu, dar îmi amintesc că era jenat, stângaci, bizar chiar. Iar în momentul plecării m-a invitat mâine la dejun. Și ai primit? Da. Ei bine, atunci am venit amândoi pentru același motiv. El ca să te invite să vii la dejun și eu ca să te rog să nu vii. Da, mă înțelegi? Am impresia că nu, adică stai. Nu cumva despre mine e vorba? Da. Ce imbecil. Da, de ce tocmai eu? Habar n-am. Să mă bănuiască pe mine. Și eu care nici prin cap nu mi-ar fi trecut.
Acum înțeleg de ce a venit la mine. Da. Extraordinar. Extraordinar. Și ce figură o fi făcut când m-ați întâlnit aici, nu? Îți închipui. Aleargă la omul pe care îl bănuiește și cine sosește? Eu. Extraordinar. Extraordinar. Dar în fond, de ce venisești? Am venit pentru că aveam un motiv foarte serios. Decorația lui. Voiam să-l duc să-l întâlnească pe generalul Bastit, de care depinde toată chestiunea. Și s-au întâlnit? Nu, am ajuns prea târziu la Riț. Și ceea ce e mai grav e că fiica generalului m-a anunțat că mâine se întrunește comitetul care va cerceta toate propunerile și dacă nimeni nu susține candidatura lui Albert, nu o să reușească nici de data asta. Și cât aș fi vrut să fie decorat. În criza asta prin care trec, pentru mine ar fi fost o bucurie, o mângâiere. Acum, după ce te-am rugat să nu mai vii mâine la dejun, trebuie să-ți spun și motivul pentru care te invitasem. Da. Voiam să-ți cerem un mic serviciu. Bănuiesc. Să-l văd pe unchiul meu și să vă obțin de la dânsul promisiunea că îl va susține. Exact. Ca să-l pedepsesc, ar trebui să-l refuz. Spunem că îl refuz, dar du-te să-l vezi pe unchiul dumitale. Peste o oră voi fi la el. Îți mulțumesc. Trebuie să-ți mărturisesc că de 1000 de ori am spus că nu te iubesc, că nu te-am iubit niciodată. Te iert, dar pe viitor să nu mai spui așa ceva. Doamne, și în trăsură, în trăsură când am plecat de la dumneata. Da? Ce s-a întâmplat? Era atât de exasperat, atât de furios încât m-am înfuriat și eu, am început să strig, el să urle. Mi-a aruncat în obraz cuvinte ofensatoare, cuvinte pe care nu-l credeam în stare să le poată rosti. Și am început să plâng în hohote. Asta l-a furiat și mai mult și a făcut un gest pe care n-ar fi trebuit să-l facă. Da. A îndrăznit să... Da, închipuieți. Ei bine, ar merita. Da, sigur că ar merita. Și încă cum e îngrozitor. E nedemn pentru un bărbat. Cine te ia? Și mai întâi, drept cine mă ia pe mine, prietenul amândurora. E o infamie. Niciodată nu o să iert că am îndrăznit să mă acuze de o asemenea faptă. Domne, când mă gândesc că nici nu îndrăzneam să ridic ochii asupra dumitale și uite răsplata. Dar ce mi-a făcut mie nu e josnic, odios, s-a îndoit de cuvântul meu, mi-a spus că mint, că am cochetat cu dumneata. Da, a îndrăznit să te scoasă servitorii, să-mi răscolească dulapurile și... vizita la dumneata și gestul din trăsură. Dar cum ai putut totuși să scapi și să vii aici? I-am spus o minciună, prima mea minciună, care îl obligă să stea la el la birou până la ora 8. Voiam să te văd cu orice preț, să evit dejunul de mâine care, în starea în care se află, nu știu cum s-ar fi terminat, cu o dramă poate. Iată ce fac din cauza lui. Am mințit și m-am strecurat aici la dumneata ca o hoață. Mulțumită lui trebuie să mă spovedesc dumitale, să te fac complicele meu. Scumpă prietenă, cum te înțeleg? Da, nedreptatea asta e revoltătoare. Revoltătoare. Știi, scumpa mea Marta, ce-ar fi făcut alte femei în locul dumitale? Nu știu. S-ar fi dus la acel domn pe care pe nedrept îl bănuie soțul și s-ar fi aruncat de gâtul lui. Da, și ar fi avut dreptate. Nu-i așa? Da. O să te plâng din toată inima, scumpa mea. Sunt atât de nefericită. Plângi. Asta te ușurează, îți face bine. Și gândește-te în același timp că ai lângă dumneata un prieten. Da. Un prieten sincer care te înțelege și care îți oferă sprijinul și toată afecțiunea lui. Prietene, ce bine e să nu te simți singură când ți inima zdrobită. Nedreptatea, ce lucru îngrozitor. Nu știi unde să te duci. Nu aici. Nu mai știi ce spui. Spune. Nu mai știi ce faci. Fă-o. Cazi în brațele care te consolează. Foarte bine cazi. Poți să o faci, nu e prea târziu. Așa, lasă-te în brațele mele 3 sferturi de oră. Ființă mică și gingașă, sărmană, victima
fidelității. Ce fericit sunt că n-am ridicat până azi ochii asupra dumitale. N-aș fi avut conștiința așa de împăcată cum o am acum. Îți jur, nu m-am gândit niciodată la... Nici eu. De-al mintere, puteam eu să îndrăznesc, să te doresc. Nu. Ar fi însemnat să te insult, să mă îndoiesc că ești o femeie credincioasă. Nu te-ai îndoit. Nu, niciodată. Și știi că nu mint. Știu. Te-am văzut eu ieri. Dar de unde? Și mă așteptai azi? Nu, nici vorbă. El, cu bănuielile lui. Da, cu acuzațiile lui jignitoare. El. Tot ce se întâmplă e din vina lui. Nu e așa că numai el e de vină, numai el. Te duci în oraș? Un sfert de oră să iau puțin aer. Ai fi putut să-mi spui și mie. Nu, îți faceai toaleta și nu vroiam să te deranjez. Dar ce ai, nu te simți bine? Arăți foarte rău. Se poate. Păi spune-mi dacă ai ceva. Regret gestul din trăsură. Nu vreau să mă mai gândesc. Ba, eu m-am gândit toată noaptea. Mi-e rușine de ce am făcut. A fost, fără să vrei, mă rog, un gest Un gest pe care nu trebuia să-l fac. Te-ai mai liniștit puțin? Da, sigur, sunt mai calm, deși n-am niciun motiv să fiu. Nu-mi dau seama de nimic. Nu știu ce trebuie să cred și ce nu. Sunt ca un om bolnav, să mai bine zis, chiar sunt bolnav. De altfel am să mă duc la un doctor. Să știi că ai nevoie, 2 nopți de rândul n-ai dormit. Ba da, grozav aș fi vrut să nu dorm. Când sunt treaz pot să mă gândesc, să-mi coordonez ideile. Când adorm însă e ceva îngrozitor. Nu visez decât lucruri neverosimile. Te văd mereu în trăsură sau pe stradă la brațul acelui la care mă gândesc tot timpul când sunt treaz. Dacă ai vrea puțin să judeci... Dar nu fac decât asta de 24 de ore. Încerc, vreau să mă conving că totul e fals, fără sens, stupid. Dar e degeaba, e zadar. Așadar, tot ce ți-am spus... Tot ce mi-ai spus sună fals. Nu spun că e într-adevăr fals, spun că în mine tot ce spui sună fals. Mă rog, și ce pot să fac? Nimic, nu poți să faci nimic. Ascultă-mă și înțelege-mă. Mă tot gândesc la primele cuvinte pe care le-am schimbat alaltă seară când ai întârziat. Da, și? Păi pune-te în locul meu. E bine, nu atât cuvintele, ci atitudinea ta mi-a dat de bănuit. Atitudinea mea? De cum ai intrat, te-ai încurcat, te-ai înroșit. Păi se prea poate, te-am văzut atât de supărat, de schimbat. Asta m-a impresionat. Admit că te-a impresionat starea în care mi-a găsit, dar de atunci, de alaltăieri... Da, ce s-a mai întâmplat? Păi n-ai făcut decât să-mi întărești bănuielile. Cum? Uite, astă noapte am căutat să mă conving de contrariu, să mă conving că greșesc. Ei, n-am reușit. Înlături toate ipotezele, e bine, una tot rămâne în picioare. Care? Nu știu, mereu alta. Da, nu te mai acuz, am renunțat și dacă vrei să știi, de ieri nici nu te mai supraveghez. Poți să-ți lași poșeta unde vrei, nu o mai deschid. Pur și simplu nu mă mai ocup de tine. Acum mă lupt cu mine. Da, și în lupta asta eu nu pot să te ajut? Nu, dacă eu sunt vinovat, numai eu pot să mă vindec de rău pe care mi l-am făcut. Nu știu, crede-mă, mi se rupe inima când te văd în starea asta. Te cred, dragă, te cred. Doamnă, bijutierul se scuză că nu v-a putut trimite ieri seară pachetul. Da, bine, mulțumesc. Ce-i în pachet? Ce să fie? Uite-te! Un porțigaret? Agravați și inițialele. Ți-l luasem ca să-ți aducă noroc pentru legiunea de onoare. Îți mulțumesc. Iartă. Da, te rog. Oricum, acum ai în mână motivul pentru care am întârziat. Da, ieri s-au mai întâmplat totuși alte lucruri. Care lucruri? Dar știi foarte bine, întâlnirea noastră din strada Ribou și apoi... Și apoi ce? Să știi, mai bine să nu mai discutăm, să așteptăm. Prea mă doare. Nu vrei să ies cu tine? Nu, mă întorc peste 15 minute, simt nevoia să umblu, să respir. Bună dimineața, dragii mei. Bună dimineața, mama. Ți mai bine, Albert? E foarte bine, mulțumesc. Eu tocmai plecam. La revedere. La revedere, dragul meu. În fiecare dimineață ar trebui să faci o plimbare bună de o oră. Eu fac asta regulat. Da, mulțumesc. Are aerul că s-a calmat. Nu te încrede în aparențe. Iar v-ați certat. Nu. Atunci, Mamă,
Tu nu știi ce viață duc de 2 zile. Ba, da, știu că e dureros să fii bănuită când n-ai făcut nimic. Dar mai știu ce groaznică e gelozia, ce suferință, ce tortură. Da, dar nu-i vina mea. După cum n-ar fi vina ta dacă Albert s-ar îmbolnăvi. Și cu toate astea, cum l-ai îngrijit? Uite, am să-ți spun ceva. Ceva ce n-am spus nimănui. Și eu am fost geloasă. Geloasă? Pe cine? Pe tatăl tău, bineînțeles. Doamne, și cât am suferit. Nu, poate că tu aveai de ce să fii geloasă. Oho. Înțeleg, mă rog. Când mi-am dat seama că tatăl tău mă minte, când am bănuit că tatăl tău mă înșală, am vrut să am dovezi. Suferința cea mare până le găsești. Vroiam să le am, deși știam precis că în niciun caz nici nu l-aș părăsi și nici nu l-aș putea înșela. L-am pândit, l-am urmărit și într-o dimineață, în fine, am aflat. Da, și ce ai făcut? Ce-am făcut? Am încetat să caut. Și când i-ai spus că... Când i-am spus? Dar nu i-am spus nimic. Îi pierdusem dragostea. Țineam să-i păstrez stima și am tăcut. Albert n-ar face așa. Niciun bărbat n-ar face așa. Din partea lor ar fi o imoralitate. Și din partea noastră? Demnitate. Și acum să revenim la tine. Da. Nu-l disprețui pentru că e gelos. Fă pentru el ceea ce n-a făcut nimeni pentru mine. Gândește-te în ce situație tristă se află dacă nu poate să te ierte. Acum caută dovada că nu am greșit. Dovada asta e mai greu de găsit. M-am săturat. Nu știi ce bănuiește? Pe cine vrei să spui? Pe un prieten, Lezinio. Atunci e ușor. Cum e ușor, mamă? Din moment ce știi pe cine e gelos, îți va fi foarte ușor să-i faci dovada că se înșală. Și că între tine și între omul acela nu-i nimic. Invită-l pe Lezinio la masă de 2 ori pe săptămână, ieși cu el. Nu se poate, nu. Ba, se poate. Nu. Nu fă nimic să-i scoți pe Lezinio din cap. Dimpotrivă, fă-l mai bănuitor. Va cerceta, va pândi, va spiona și nu se poate până la urmă să nu afle adevărul. Imposibil. Ce e imposibil? Păi să fac ce-mi spui. De ce? Păi dacă va cerceta cum spui, până la urmă va afla și atunci... Cum? Atunci sunt pierdută. Pierdută? Nu înțeleg. Fiindcă află adevărul. Dar atunci e adevărat. Nu se înșală. Ba da, alaltăieri seară se înșela, astăzi însă nu. Îți jur, mamă, îți jur că nu m-am gândit niciodată să-l înșel. El m-a aruncat în brațele acestui om, tot spunându-mi că Lezinio mă așteaptă, că-l iubesc, că mă duc la el. M-a făcut să-mi pierd capul și m-am dus, într-adevăr, la el. Înțelege-mă, mamă, nu caut o scuză pentru ce am făcut. A fost o nebunie, știu. Nu-l iubesc pe Lezinio și nu o să-l mai văd niciodată, dar nu mai pot rămâne aici. Să plecăm împreună. De ce să pleci? Nu te-ai răzbunat destul? Mamă. Atunci de ce nu-i mărturisești? Să știi că și la asta m-am gândit. Ești mai puțin vinovată decât credeam, fiindcă văd că nu realizezi ceea ce ai făcut. Ba da! Mă rog, ce ai făcut e bun făcut. Acum însă poți să repari totul. Cum? Foarte simplu. Îl vei convinge pe Albert că între tine și Lezinio n-a fost nimic. Nu o să îndrăznesc. Ba da. Noi femeile nu știm să spunem adevărul, chiar și bărbaților le vine greu. În schimb, noi știm nemaipomenit de bine să mințim. Și dacă soțul tău așteaptă de la tine o dovadă de sinceritate, e bine, o va avea. Mamă, să știi, nu sunt sigură că voi putea. Ce ai făcut când ți-a reproșat Albert? M-am înfuriat. Fiindcă acuzația era nedreaptă. Acum însă, nu mai e dreptul să te înfurii. Fii calmă, atentă și îl vei convinge. Ține minte. Uite, mi se pare că vine. Vă las. Ne vedem mai pe urmă. Am primit o scrisoare de la Lezinio. Se scuze că nu poate veni. Cu atât mai bine. Iartă-mă. Să te iert? De ce? Așa, fiindcă am spus cu atât mai bine. Nu m-am gândit că putea să te ajute cu decorația. Decorația asta furisită pentru care m-am dus la el, fără să-mi dau seama că în starea în care era ieri, îți făceam atât de rău. Nu puteai bănui. Ba da, trebuia. Să nu mai vorbim. De azi dimineață încep să-mi explic totul. Părțigaretul, Lezinio care decomandă invitația și mai e ceva. Nu-mi dau seama ce e în atitudinea ta care îmi spune că ești nevinovată. Uite, ai renunțat și la tonul agresiv. Da, îți mărturisesc că eram realmente atât de jignită, atât de revoltată, încât
Încât eram pe punctul să mă duc și să mă arunc în brațele acestui om. Te-ai gândit să faci asta? Da, m-am gândit. Marta, scumpa mea, uite cu vorbele astea ai reușit să alungi din mintea mea toate bănuielile. Bine, dar... Nu mai adăuga nimic, e de prisos, gata, s-a terminat. Uite, de la mine sunt alt om. Adevărat? Albert! Da? Albert, Da, repede! mama. Vorbește la telefon cu președinția. Da. Alo? Alo, da? Eu sunt. Da, ascult. Ei bine, ai avut dreptate, mama. Da, domnule, se aude foarte bine. Cum? A trecut ieri seară în Consiliu? Ce bucurie îmi faceți! Mulțumesc și vă rog să nu uitați să-i transmite și domnului ministru respectoasele mele omagii și mulțumiri. Marta, mamă, ați auzit? Am legiune de onoare! Sunt fericit! Cât de bine s-au aranjat toate! Ați ascultat Gelozie de Sașa Ghitri, adaptare radiofonică de Claudiu Cristescu. Distribuția a fost următoarea: Albert, Radu Beligan, Marta, Carmen Stănescu, doamna Buzăne, Dina Cocea, Lezinio, Damian Crâșmaru, dactilografa, Adina Popescu, Emil, Eugen Cristea, Victor, George Oprina, asistența tehnică, Pia Popescu și Stella Botez, regia de studio, Janina Dicu, regia muzicală, Simona Tudor, regia tehnică, inginer Manuela Popescu, regia artistică, Constantin Dinischiotu.